De aproape 10 luni, pacienții infectați cu virusul COVID-19 tratați acasă sau aflați în autoizolare sunt monitorizați de la distanță datorită platformei Jira. Aceasta este folosită de peste 350 de medici de familie, iar utilitatea platformei nu poate fi pusă la îndoială, spun specialiștii. Medicii susțin că acest sistem nu permite doar centralizarea datelor, evidența listelor pacienților și actualizarea rapidă a informației, dar este și un instrument care le ușurează munca și care aduce doar beneficii pe timp de pandemie. Aleona Chiriac activează la Centrul Medicilor de Familie numărul 5 și utilizează platforma Jira din aprilie 2020. Doctorul spune că astfel a fost eficientizat procesul de monitorizare a pacienților infectați cu noul coronavirus, care au forme ușoare ale infecției. Cineva poate să aibă 2-3 pe săptămână, cineva poate să aibă 2-3 pe zi. Acești pacienți ar fi trebuit telefonat zilnic. Platforma asta ne permite să gestionăm, adică să monitorizăm o supraveghere continuă a pacienților. Medicul susține că odată cu apariția virusului COVID și a implementării platformei, specialiștii au mai mult timp pentru alte activități importante, cum ar fi monitorizarea stării de sănătate a pacienților. Pentru astfel de pacienți este destul de comod. Este o platformă destul de simplă, adică nu sunt, și cât pentru medic, cât pentru pacient, nu sunt date imposibil de completat. Sunt date simple care pot fi introduse eventual în fiecare zi. Pentru a putea opera cu Jira, medicii au fost instruiți, după care ei au instruit la rândul lor pacienții cum să completeze zilnic rapoarte privind de starea lor de sănătate. Completează zilnic un raport în care sunt introduși indicii vitali. Vorbim despre tensiune arterială, puls, frecvența respiratorie, unele simptome care pot apărea în decurs, cum greață, vomă, cefaleie și alte simptome de agravare. În acest mod, noi putem online vizualiza datele clinice a pacientului. Pacienții care nu dispun de abilități de a lucra online și de a efectua rapoarte, telefonic se gestionează starea pacientului. Aleona Chiriac spune că platforma este una extrem de necesară și folositoare, chiar dacă s-ar părea că monitorizarea la distanță este mai puțin eficientă. Medicul spune că ar fi binevenită folosirea sistemului nu doar în cazul pacienților infectați cu noul coronavirus. Jira este prevăzută de a monitoriza pacienții cu boli cronice, hipertensiune, diabet și alte boli cronice. Va fi mai simplu de gestionat acest tipul de pacienți prin o platformă online. Menționăm că platforma Jira a fost implementată de autoritățile municipale din Chișinău și coordonată cu Centrul Național pentru Protecția Datelor cu Caracter Personal. Din 29 aprilie 2020, prin intermediul acestui program s-au tratat aproximativ 45.000 de persoane.